Bună, am găsit la un nou episod. Avem aici o brichetă și o cutie de cribituri. Data trecută când am făcut asta, mi-a ieșit în față, boss. Merge bricheta. Încă mai timp, vașilor. Așa. What the fuck? Oi, mamă. Bă, fraților, o cutie întreagă. Vedeți? Cea mai tare chestie. Oi, mamă. Ce-a făcut înăuntru. Și nu uitați un like și un subscribe dacă vreți să vă abonați. Și nu uitați că mai au pliculețuri de făcut suc, doar că data viitoare să filmez mai nice. Știți? De 50 de bani nu e problemă. Nu uitați un like și un subscribe să ajung forță.